Hi guys! Astăzi este ziua 6, dacă nu mă înșel, din sunt produse de la doTERRA. Astăzi avem uleiul esențial de lavandă de la doTERRA. Deci, în primul rând vreau să zic că miroase efectiv a lavandă pură, gen ca și cum ai un buchet de lavandă în mână, miroase efectiv a lavandă pură. Deci, cu siguranță e natural. Deci Nico astăzi a avut o zi foarte stresantă, așa că și cu Iris ne-am gândit să alegem lavanda și să o punem în difuzor pentru ca să-i dăm o stare mai bună, cât timp ea era la cor, ca și ea nu știa asta, așa că nu știu ce surpriză a avut pentru că noi am aplicat. Și by the way, difuzorul e tot de la doTERRA, trebuie să pui 2-3 picături și să pui apă până la linie. Știu că nu am arătat linia, dar e o linie. Deci lavanda ajută la probleme legate de somn, stres, anxietate, scrâșitul dinților, arsuri solare, alergii, rinită alergică, dureri gingivale, tăieturi, răni și pășici, hipertensiune arterială, migrene și dureri de cap. Trebuie să apeși pe butonul ăla cu 3 liniuțe ca să dea. Aici am realizat că culoarea sticluței de lavandă e aceeași ca culoarea luminii difuzorului. That's it for today, guys. Nu uitați să lăsați un follow pentru ziua a 7-a și ne vedem... Nu, astăzi e ziua 6. Și ne vedem.